grade la București, vreme închisă, dar cu valori termice ușor mai mari decât în mod obișnuit la această dată. Maxima zilei va ajunge la 5 grade, sunt plus 2 grade acum în capitală. Sport în continuare, Bogdan Pasăre, bună ziua! Bun găsit tuturor! Dunărea Brăila, ocupanta locului 4 Liga Națională de Handbal Feminin, a anunțat astăzi despărțirea de antrenorul principal Ian Leslie. Danezul se afla în funcție din 2023. Până la finalul actualului sezon, Dunărea Brăila va fi condusă de pe bancă de Jensen Søren Norgard, cel care a fost secund în staful lui Ian Leslie. Campioana Dinamo și CSM București se întâlnesc astăzi de la ora 15 într-o restanță din prima etapă a diviziei A1 la volei masculin. În clasament, Dinamo este pe 4 cu 19. CSM Zalău conduce ierarhia cu 26 de puncte. Napoli a cucerit Supercupa Italiei la fotbal după ce a învins-o pe Bologna cu 2-0 în finala disputată la Riyadh în Arabia Saudită. Ambele goluri au fost marcate de brazilianul David Neres. Pentru Napoli este a treia Supercupă din istorie, după succesele obținute în 1990 și 2014. Campioana Angliei, Liverpool a anunțat că atacantul Alexander Isak a fost operat după ce a suferit o accidentare gravă sâmbătă în timpul meciului cu Tottenham din etapa a 17-a Premier League. Internaționalul suedez a suferit o accidentare la gleznă și o fractură de peroneu. Nu a fost precizată durata absenței lui Alexander Isak. Atacantul de 26 de ani a fost adus de Liverpool vara aceasta de la Newcastle. Ce ne mai permitem și mai ales cum ne descurcăm în fața valului de scumpiri. În octombrie, România a înregistrat cea mai mare inflație din Uniunea Europeană, iar vestea despre stagnarea ratei anuale a inflației în luna noiembrie la 9,8%, cu 7,64%. Ei bine, în următoarele minute vom discuta cu ajutorul colegilor mei din țară, dar și din București, cum se simte această presiune financiară în piețe, dar și în casele noastre. Să începem! Cântată de Ion Marinescu, pe care îl știți de dimineață de la Bună Dimineața România. Cu prețuri mai mari decât anul trecut, dar și cu o putere de cumpărare diminuată, organizarea sărbătorilor înseamnă o provocare pentru foarte mulți oameni,
Desigur și pentru cei din Brașov, nici turismul, un alt reper important în centrul țării, nu o duce prea bine, însă în cazul acestuia nu se arată cu degetul către tarifele liberate, ci către lipsa zăpezii. Dar mai multe ne spune în direct colegul meu Adrian Cârneciu. Bună ziua, Adi! Bun regăsit, Mihaela, și bună ziua, România! Iarna anului 2025 s-a așternut peste Brașov nu doar cu promisiunea încă neonorată a zăpezii, ci și cu o realitate economică rece care pătrunde în multe buzunare mai adânc și decât gerul de afară. Suntem în județul considerat inima turismului montan din România, un loc unde tradiția se împletește cu luxul, iar anul acesta mai mult ca oricând cu paradoxul, pentru că în acest an pare o poveste îndepărtată. Dar dacă privim însă la localnicii din piețele agroalimentare, povestea se schimbă dramatic, din păcate. Puterea de cumpărare a scăzut, erodată sistematic de creșterea prețurilor la utilități, la servicii și mai dureros la mâncare. Totuși, Brașovul trăiește un contrast fascinant. Cu cât prețurile cresc, cu atât dorința de a cumpăra o bucată de fericire pare mai mare. Începem cu polul luxului, Poiana Brașov. Aici logica economică a austerității este sfidată cu nonșalanță. Deși prețurile rivalizează cu cele din stațiunile consacrate ale Alpilor, hotelurile raportează un grad de ocupare destul de mare pentru Revelion. Întâlnim situații în care 3 zile în Poiană costă fix cât aproape 2 săptămâni în Bali. La polul opus, dar nu neapărat ieftin, se află tradiția rurală din culoarul Dan Moeciu. Aici agroturismul încearcă să păstreze autenticitatea, dar inflația nu iartă pe nimeni. Pomana porcului și mesele îmbelșugate vin cu un preț majorat. Fermierii și proprietarii de pensiuni au fost nevoiți să ridice tarifele, un pachet de Crăciun ajunge la peste 3.000 de lei pentru o familie. Deși mai accesibil decât Poiana, costul rămâne unul semnificativ. Dar poate cel mai fidel barometru al acestor sărbători nu este prețul unei camere de hotel, ci prețul mesei de Crăciun. Pentru brașoveanul de rând și pentru omul obișnuit, coșul de sărbători a devenit o sursă de anxietate. Carnea de porc, elementul central al festinului, a suferit scumpiri în lanț. Prețul la raft pentru o ceapă sau un mușchiuleț depășește frecvent 30-40 de lei per kilogram. Cozonacul, simbolul dulciurilor festive, a devenit și el cu aproape 12% mai scump, chiar la artizanal, frământat cu ingrediente de calitate de iarnă. De ale Brașovului ne arată o imagine clară a României de astăzi. O țară a contrastelor și a rezilienței. Pe de o parte vedem o polarizare socială acută, unii plătesc mii de euro pentru o noapte de Revelion, în timp ce alții trănuiesc bani pentru carne de sarmale. Brașovul, în concluzie, rămâne frumos, primitor și strălucitor. Ce dulce fetița asta lui Bianca. Bătia. Nu trebuie să poți să fie. Auzi? Dacă tu n-ai un om la prieten pe Facebook, de poveste. Hai să jos. Uite. Bine, nu n-am fost la furat de brad. Da, și tu, Elisa, tu. Ce-am făcut noi? La ce? Asta e tradiție. ce vrei să ți Ce? Da. Eu și la calcența. Eu nu înțeleg că trebuie nici nu ne trebuie, nu. Ce nu înțelegi și Hai, pe amă? Zgârcită fetița noastră. Da, mă, lasă-mă că mie nu trebuie listă. Două, câte două.
mie. Cum ai, Lisa? Mamma, cum doamnă mel. Înțelegi? Ce bine. Hai pe aici. Nu mai bine. Ce să mă îmbrăsc? E filmul când comand e pușet. Știi? După ce vine comanda Ce? și să zice acolo, vai, nu mai pot. Iară mă goloște mult. Iară-i comanda e pușet. Nu, că nu zic că de alea. Știi că te iubesc. Știu. Și eu să zic. Atunci, mă, că nu mă sunt cu lucru. Am comandat și eu să-ți arăt un pachet între multe lucruri. Dar numai ce una mi-am comandat și niște șervețele, zic. Și tu să-mi arăți acolo pulă pe ei. Vai, ordinare. Bandite. Trebuie să plătim. Și dacă fac, am reducere 70. Super, la prima comandă. O colegă îți zice, n-ai și nu-ți face. Zic, de ce? Reducere la 70%. Ce că cu șeful stai fain, că primești cupoane și cu cupoanele ne faci reducere de la 200 și ceva de lei, mai mult, vreo 70 de lei, 80 de lei. Da, da. Și ce fac? Uite ce-am comandă depășită de turism. Știi? Da? De ce am comandat depășit? De ce mi spune? Da. Deși nu comandă depășit. Ceva mai de fain. Ce faci de haine? Să iau cameră de asta de bordel. Mai vin tămpiți de ăștia care nu știu. E, și asta. Acum am zis. Eu am fost primul elev al lui Pleșa. Eu
și eu să conduc. Și imediat să șanță. De nu magazin. Pe nu. Dacă trebuie să merg cu program pentru aperitiv. Exact. Iară faci mâncare multă, iară aruncă. Da, chiar că n-am aruncat, mă Bogată. jur că n-am aruncat. Iară ești bogată.